Aproape 2007. Dacă bași muncă zi după zi, n-o să ai timp nici de copii. Zi dacă știi atunci cum o să iei duș, cum o să fii lângă ei când le va fi greu, când tu lipsești mereu și o să te plângi că fiul tău ajunge derbedeu. Servești alcool la bloc și trage fum după foc. Stai că nu știi tot când toți îl știu de mic de vagabond, iar tu nu știi în ce clasă e, la B, la C sau la D. Trebuie să recunoști ca om că nu-i cunoști problemele. Vii obosit acasă, faci duș, nevasta se uită îngrijorată la apometre să vadă cât o să vină apa caldă. Înseamnă că trăiești în România, e o treabă ciudată și nimeni nu o să poată să înțeleagă prea bine vreodată. Suntem aici, o ducem rău, iar tu te uiți la drumul tău și îți dai seama că ai luat-o greșit, de ce nașpa zău. Ai niște ani în spate, trecut prin de toate, din păcate ai puține răsplate, lași fapte neterminate și te apasă când te uiți să vezi ce-ai pus în plasă, sau numeri câte rate dai pentru ce ai luat în casă. Pui sticle pe masă, dar nu o să poți să scapi niciodată de gândul că ai lăsat o listă întreagă pe altă dată. Să stai la bloc, nu ți-e comod, simți că n-ai loc, ca un claustrofob stresat că n-ai mai avansat deloc. Îți vine să dai foc la tot și să pleci, e prea urât, dar nicio cale nu te poate duce înapoi în trecut. Ce faci când vezi că viața ta nu e chiar așa cum credeai și realizezi că ai prea puține din tot ce-ți doreai? Îți amintești ce visai, prin ce ai trecut, tot ce a fost? Fă ce-ai de făcut acum cât timp mai are rost. Ce faci când vezi că viața ta nu e chiar așa cum credeai și realizezi că ai prea puține din tot ce-ți doreai? Îți amintești ce visai, prin ce ai trecut, tot ce a fost? Fă ce-ai de făcut acum cât timp mai are rost. Sărăcia ți intră în casă din ce în ce mai des și te surprinde visând la două târfe în latex. Pune mâna și muncește, spun cei ce te privesc. Îi urăști pentru asta, de asta n-ai niciun complex. Cu frigiderul gol te hrănești cu vise, creează dependență, însă nu sunt interzise. Prietenii te vor, mort te vor, dușmanii, părinții te vor, plecat femeile-ți vor banii. Respins de societate, în noapte cu băieții, cu o bere și un joint o ars fără pretenții. Cu o mașină ruptă în două, în care când plouă, îți plouă, te doare în pulă, e normal, nu-i nouă. Nu pui pe spețoale, doar stai și nu dai doi bani pe nimic pentru că nu-i ai. E banal ce-am spus, uită total, dar ține capul sus, ești doar un român normal. Ce faci când vezi că viața ta nu e chiar așa cum credeai și realizezi că ai prea puține din tot ce-ți doreai? Îți amintești ce visai, prin ce ai trecut, tot ce a fost? Fă ce-ai de făcut acum cât timp mai are rost. Ce faci când vezi că viața ta nu e chiar așa cum credeai și realizezi că ai prea puține din tot ce-ți doreai? Îți amintești ce visai, prin ce ai trecut, tot ce a fost? Fă ce-ai de făcut acum cât timp mai are rost. Așa cum dealerul împarte în stânga, în dreapta grame, așa împarte viața în stânga și în dreapta palme. Ai grijă, viața te încinge, te înfrânge, te împinge, tot ea. La capătul zilelor, la cap crucea ți-o înfige și-ți ia speranța de a fi fericit. De-aia mă simt prins în război ca un soldat din cuveite